ca bun. Hai să vedem. Posta va să YouTube. Așa, hashtag free UGC sau oricum se spune în engleză. Așa, obi în descripție. Să facem obi. Nu știu dacă voi putea să fac tot obiul pentru un videoclip. Va fi foarte lung videoclip, dar măcar fac și eu pentru prima dată un videoclip foarte lung. N-am fost atent. Bun, încă doar la Ken. Bun. Paparațer. Sper că nu este scam și sper că voi primi acel item, accesorii sau ceva de gen. Am văzut că e laser. Hai că lavă. Bun. Stai că desfăcut. Aoleu. This is an issue problem. O să revin imediat. Bun, gata, am terminat problema. Așa că, haide să... Da, hai să continuăm. Și cu asta basta. Dacă vreți să nu... Dacă vreți să nu asta, să nu vă plictisiți aici, dați skip până la 3 minute. Adică, na.